Bună, eu sunt Matei de Răban și astăzi voi face un cuțit de lemn. Pentru asta veți avea nevoie de o foarfecă, o bucată de șiret, o bucată de lemn. Eu am aici două, că dacă pe una nu-mi iese, să am una de rezervă, aracet, o pilă automată de unghii, un marker și o pensulă și niște acuarele. Și hai să începem. La început facem conturul. Eu voi face lama separat de mâner și veți vedea mai târziu de ce. După ce ați făcut conturul, decupați bucățile mari cu foarfeca. După ce l-ați tăiat în mare, luați pila de unghie automată și îl faceți încât să aibă, îl desenați fix pe contur. După ce ați decupat lama după contur, o ascuțiți un pic pe partea care ați desenat-o cu marker, doar că nu suficient încât să vă puteți tăia. După ce l-ați ascuțit, îi faceți în partea de jos o gaură suficient de mare încât să poată trece șiretul folosit de voi. După ce ați făcut gaura, vă asigurați dacă șiretul folosit de voi poate să treacă prin ea. Dacă poate să treacă, e ok. Dacă nu, luați pila automată și o măriți. După ce ați terminat cu lama, faceți aceeași chestie la mâner. După ce ați terminat și mânerul, nu uitați să-i faceți și gaura, care vă va ajuta să prindeți lama de mâner. Și după ce ați făcut, trebuie să luați șnurul vostru și să începeți să legați mânerul cu el. Pentru a uni lama de mâner, eu voi trece șnurul prin găuri. Dacă nu încape, luați din nou o pilă automată și măriți găurile. Mie, pentru că șnurul mi-a fost prea scurt, mi-a ieșit doar așa. Așa că voi lua racetul și voi lipi cele două bucăți. La fel și vârful aței. Așa ar fi trebuit să iasă dacă șnurul mi-ar fi fost destul de lung. După ce ați lipit bucata de șnur, lipiți acum lama de mâner. Și acum o lăsați să se usuce. După ce vi s-a uscat lipiciul, puteți începe să-l pictați. Culorile sunt la alegere. Mie așa mi-a ieșit. Și nu uitați, dacă v-a plăcut, să dați un like, să vă abonați și să mai vizionați și alte materiale pe care le-am făcut. Eu sunt Matei de Răban. Salutare!